Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna august, etalare generală valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Vom face crucea celtică, însă vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii pentru voi. Așezăm cărțile, am vocea cam răgușită din cauza apei reci pe care o bem acum cu căldurile. Wow, energia ta azi de cupe e foarte tare. Vărsătorul este într-o energie de abundență emoțională. Este deschis din punct de vedere sufletesc, este într-o energie de noi începuturi. De ce nu? Unii dintre voi, noi începuturi, noi planuri de viață, îmi vine să spun. Fie în legătură cu o nouă relație, fie în legătură cu un nou proiect pe care unii dintre voi îl aveți, fie în legătură cu, nu știu, un nou drum, o nouă etapă, o etapă mai, hai să o numim așa, cu acea deschidere sufletească de totul va fi bine. Asta simt să transmit sau asta vi se transmite. Energia ta este, aș spune, minunată, dar nu doar în sensul de iubitoare, ci nu știu cum să o numesc, îmi vine în spaniol un cuvânt, nu are... Pentru cei care vorbiți spaniolă o să înțelegeți misericordioso, adică, nu știu, mai iertător. Ok, nu vreau să mă duc pe cărări pentru că aici nu vorbim despre niciun soi de persoană iertătoare pentru că, nu știu, vrea să fie ea o sfântă. Nu! Vorbim despre energia vărsătorului care s-a schimbat, sau cel puțin se va schimba în luna august, unde vărsătorul va fi mult mai deschis din punctul de vedere sufletesc și poate, de ce nu, mult mai apropiat sau mai empatic, da, cu cei din jurul lui. Hai să vedem situația. As de spade, wow, nici n-am început etalarea și avem 2 ași deja. Ok, hai să vedem. Asul de spade întotdeauna vine cu soluții, vine cu rezolvarea unor probleme. Avem un 5 de cupe, ok. Așii sunt noi începuturi, după cum știm, și avem un alt 5, un 5 de bâte, ok. Faptul că tu ești, din punct de vedere energetic, ești mult mai înțelegător, probabil, și cu tine și cu ceilalți, putem să vedem că în luna august vei putea să rezolvi anumite conflicte emoționale pe care le-ai avut în legătură cu, nu știu, cei din jur sau în legătură cu tine, cu ce s-a întâmplat în viața ta în ultima perioadă, însă în același timp vedem cum e ca și cum tu hotărăști să dai o șansă, să-ți dai o șansă cumva să tai, pentru că asul de spade întotdeauna taie, da? Să rupă poate fi pentru unii dintre voi legăturile cu, sau să rupeți legătura cu persoane conflictive care vă aduc numai, nu știu, care vă aduc stări de astea ciudate în corp, da? Să vă dați oportunitatea să începeți să spuneți adevărul chiar dacă este deranjant pentru alții, adevărul vostru, pentru că fiecare dintre noi avem dreptul să ne spunem adevărul nostru. Cui nu-i convine, nu este treaba ta, da? Deci aici e vorba despre vărsătorul va fi mult mai conștient de propria nevoie de a se simți bine și de a se simți bine în compania celor care sunt în jurul lui. Dacă nu are persoane cu care să se simtă așa cum el e deschis să se simtă,
va rupe, va tăia legături. Rezolvare de conflicte cu cei din jur sau conflicte emoționale cu care te-ai zbătut de cine știe cât timp. Vei găsi soluții conștiente și intuitive într-un fel anume, da? Într-un fel sau altul, am vrut să zic. În mintea ta, pajul de cupe, continuăm cu cupele. Ok, pajul de cupe poate să ne spună multe lucruri despre starea ta mentală. Hai să vedem, a sărit regina de bâte și a sărit cavalerul de cupe. Avem aici deja un salt de la paj la cavaler. Putem să vorbim despre faptul că în mintea ta această, hai să o numim empatie, are legătură cu tine. Empatia, de ce simt să transmit că e vorba de o empatie care are legătură cu tine? Pentru că regina de bâte este o energie care ne vorbește despre noi înșine, despre egoism, dar acel egoism sănătos, în care, dom'le, dacă eu nu ajung să fac o muncă cu mine, care să dau un salt de la paj la cavaler, adică un pas să mă iubesc mai mult, să mă pun pe mine pe primul loc. De-aia spun că vorbim despre egoism, dar acel egoism sănătos în care eu conștientizez că avem planul conștient, eu conștientizez că dacă nu mă pun pe mine pe primul loc în viața mea, nu am cum să ies probabil din situații conflictive sau din relații conflictive, de ce nu? Da. Deci aici, în prim plan, aș spune că vărsătorii, mulți dintre voi mi-aș dori, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre vărsători, încep să-și schimbe chipul în ceea ce privește propria persoană și modul în care oferă celorlalți. Și de aici se schimbă lucrurile, vărsătorul își dă șansa sau conștientizează cel puțin că totul pleacă de la el și că dacă nu rupe legăturile cu persoanele conflictive, nu va reuși să evolueze emoțional și atunci hotărăște să se pună pe primul loc. Pe de altă parte, o altă variantă pentru alții dintre voi poate să ne vorbească despre o persoană din viața ta cu care poate tu ești în conflict. Aici vorbim despre rezolvarea unor probleme din trecutul vostru cu care v-ați tot contrazis, v-ați tot, hai să numim luptă, v-ați tot luptat cu anumite lucruri în trecut. Cu lipsuri, poate unii dintre voi cu lipsuri emoționale în relație, da? Să spunem. Sau, indiferent, un anturaj, poate fi vorba despre un anturaj în care se suferea mai mult decât să fie voie bună, să zicem, da? Existau constant contraziceri, certuri între voi. Pare că în luna august, cum tu îți schimbi energia și devii mult mai deschis, de ce nu, și la comunicare, atât asul de cupe, pentru că ne vorbește despre deschidere, gen empatie, da? Înțelegere, cât și asul de spade ne vorbește despre comunicare. Dacă înainte comunicarea era deficientă, acum sunteți deschiși să rezolvați aceste probleme de comunicare între tine și anumite persoane sau între tine și partenerul de viață, dacă l-ai, sau între tine și conflictele tale interioare din punct de vedere emoțional, în legătură cu iubirea, da? Cu partea sentimentală. Din punct de vedere mental, mintea ta stă la o anumită persoană, poate că la persoana cu care tu ai avut aceste conflicte. Și probabil că tu gândești despre acea persoană că este o persoană egoistă, sau cel puțin asta gândeai până acum, că este o persoană egoistă, că este o persoană flușturatică, da? Că este o persoană aventurieră, că este o persoană, nu știu, o ai așa ca și cum foarte bine descrisă de mintea ta, este etichetată cumva această persoană. Aș spune că e vorba despre bărbații vărsători care și-au făcut o imagine, dar este o imagine iluzorie. Atenție, când vorbim despre iluzie, vorbim despre
Prima carte e Pajul de Cupe. Pajul de Cupe e, nu știu, își construiește propria iluzie, da? De-aia spun că trebuie să dea un salt către a gândi ca un cavaler de cupe, a gândi ca o persoană de acțiune, nu ca o persoană care doar stă și etichetează și visează. Așadar, dacă tu ți-ai făcut deja o concepție despre această persoană, cum că este o egoistă, femeia asta, se gândește doar la ea, câte am făcut eu pentru ea, nu știu, habar n-am, tot felul de chestii de genul ăsta, tu ai un conflict interior în legătură cu această persoană. Rezolvă-ți acest conflict, deschide-te în luna august pentru a comunica cu această persoană, pentru că e posibil să-ți iei surpriza, să vezi că de fapt nu e atât de egoistă pe cât ai catalogat-o tu. Atenție, da? Dacă sunteți femeie, aici e vorba despre a vă rezolva problemele interioare din punct de vedere al energiei feminine, ca să puteți să treceți la un alt nivel. Nu vă mai idealizați sau să vă micșorați. Un conflict interior emoțional nu înseamnă doar că avem o autostimă joasă, ci de ce nu, că putem să avem o autostimă foarte înaltă, da? Încât să ajungem să fim egoiste, însă într-un mod negativ, însă construcția acestei personalități egoiste să fie una bazată de fapt pe o părere supra-idealizată de noi înșine. Da. Așadar, atenție acelor femei care aș spune se cred perfecte sau care și-au format o părere despre ele că sunt perfecte și de neînlocuit și de nu știu, habar n-am. Eu nu vreau să isc niciun fel de, hai să-l numim, conflict, că știți că mie vărsătorii îmi plac. Da, îmi plac persoanele, hai să le numim așa, abstracte, și vărsătorii sunt. Și vorbim despre imaginea pe care ți-ai făcut-o despre tine. Trebuie să vezi dacă într-adevăr se pupă imaginea pe care tu ți-ai făcut-o despre tine cu ceea ce se întâmplă în viața ta, cu ceea ce vezi în viața ta, în prezentul tău și ceea ce simți în interiorul tău. Pentru că în interiorul tău tu ai un conflict emoțional sau nu se pupă imaginea ta cu ceea ce vezi în prezent, după cum am spus, în viața reală, și ai oportunitatea în luna august să îți rectifici într-un fel sau altul acea imagine despre tine să se pupe cu realitatea sau să modifici realitatea lucrând cu tine, după cum am spus aici, făcând saltul de la paj la cavaler, făcând un pas, ieșind din acea iluzie și schimbându-ți atitudinea, pentru că atitudinea reginei de bâte este una greșită, aș spune, nu energia ei. Energia ei este una foarte bună, însă atitudinea este de aroganță, este de buricul pământului, eu sunt cea mai cea, da? Deci aici avem această imagine. Bineînțeles că poate fi valabil și pentru bărbați, ceea ce am spus, însă eu mesajele le transmit și cei care știu să le culeagă sau să le aleagă, vor ști unde se regăsesc, da? În acesta sau în cel despre care am vorbit, bărbați sau femei. În subconștientul tău, ia uite, în sufletul tău ai 5 de bâte, în subconștient ai 5 de bâte. Foarte interesant. Hai să vedem ce se întâmplă în subconștientul tău. Ok, s-au întors 2 cărți aici și una a căzut. Avem 8 de monede, 4 de monede și Marele Preot. În subconștientul tău, conflictul este între
sau conflictul continuă să fie, mie vine să spun că conflictul cu care tu te lupți în prezent, în viața reală, palpabilă, continuă să existe pentru că mintea ta subconștientă este, sau în mintea ta inconștientă s-a fixat o certă imagine conflictivă. Nu știu dacă e vorba despre imagine conflictivă despre acea persoană despre care vorbeam sau despre tine însuți sau despre, nu știu, o energie de luptă continuă, de stat, nu de stat în gardă, de apărat, da? Te aperi constant. În mintea ta subconștientă s-a instalat imaginea apărării sau a protecției în momentul în care cineva spune ceva, tu sări. Aici vorbim despre a sări, să mă apăr, da? Cenciul de bâte nu intră în conflict, ci el se apără. Bineînțeles că se creează un conflict când vorbim despre energii a unor persoane agitate, să spunem așa. Fiecare dintre noi avem momente când suntem provocați, trebuie să ne apărăm. Însă la tine ce s-a întâmplat este că tot timpul cumva este instalată provocarea și instant modul de protecție sau de protejare. Faptul că în subconștientul tău este instalat acest 5 de bâte, se vede în prezentul tău, în viața reală, că nu-ți faci absolut deloc bine, însă, în subconștient, tu mai știi, acolo profund, mai știi că această energie de protecție constantă s-a instalat pentru că tu probabil ai făcut mult prea multe, vine să spun, aici avem imaginea tradiției familiei. Nu știu dacă în familia ta s-a ținut cu dinții de, nu știu, dau un exemplu, a trebuit să ai grijă de frații tăi mai mici, dau un exemplu. Sau întotdeauna s-a ținut cu dinții familia, în familie nu contează că vă bateți ca chiorii, că nu știu, că ne aruncăm vorbe aiurea, că ne bârfim, poate fi aici, da, 5 de bâte. Deci aici e vorba despre, în mintea ta este instalat această energie de protecție și vine de pe, e o chestie învățată. Când se instalează ceva în subconștientul nostru, este ceva ce s-a îndoctrinat de mult. Da? Și aici vorbim de faptul că poate tu ai făcut eforturi să te rupi de acele doctrine, însă nu ai reușit. Și de aia încă ești tot timpul nu știu dacă pe conflict neapărat, nu cred că ești tu cel conflictiv, poate unii dintre voi da, însă aici nu cred că e vorba despre asta, ci e vorba despre în gardă. Sunt tot timpul în gardă și din cauza acestei gărzi ajung poate de multe ori să sufăr sau ajung de foarte multe ori să atac și eu sau poate de foarte multe ori ajung să îmi formez o părere despre mine că sunt o persoană puternică și că sunt o persoană care, nu știu, trebuie să arăt o fațetă aici. Atenție, această iluzie pe care, sau mă rog, părere pe care ți-ai făcut-o despre tine, nu neapărat că e vorba de faptul că tu te crezi buricul pământului. În ceea ce văd în subconștient e posibil să fie o imagine pe care tu o afișezi ca un fel de mască de superioritate pentru a te proteja. Poate fi vorba despre o mască a unei persoane puternice care vibrează într-un mod egoist în exterior, ca ceilalți să nu mai aibă intrare, să o
atâțe să o provoace, ca și cum prima oară dai masca de poker, dai masca de răceală, dai masca de, nu știu, de egoist așa și de nepăsător cumva, însă tu ești cumva, vine să spun, iubire pură, da? Simt chestii foarte interesante în momentul ăsta despre voi, sau mă rog, pentru unii dintre voi. Aș spune că sunt niște conflicte în ceea ce te privește, cu anumite, nu știu, trăiri pe care le-ai avut din copilărie, poate, sau, nu știu, acele impuneri din partea părinților, modul în care ai fost crescut, poate avea legătură cu asta conflictul tău. Însă, se poate rezolva, în această lună se poate rezolva. Dacă tu, într-adevăr, îți recunoști această parte foarte sensibilă care dă pe afară, da? Ar trebui să te ocupi, să rezolvi toate aceste conflicte interioare pe care le ai și să îți formezi o părere o părere despre tine în care să te pui pe primul loc în viața ta, însă să-ți cadă acele măști. Renunță la acele măști. Tu fii tu, pur și simplu. Da. Foarte tare. Dacă vorbim despre cei care aici, am zis mai devreme că cei care aveți o relație și vorbim despre persoanele care sunt într-un conflict constant cu persoana iubită, de exemplu, aici vorbim despre acea părere pe care poate tu ți-ai făcut-o în legătură cu persoana asta, însă în subconștientul tău continuă conflictul între ce fac, să mai depun eforturi, să păstrez persoana asta lângă mine sau, adică e ca și cum tu te întrebi, mai merită sau nu persoana asta, mai merită sau nu căsnicia asta. Eu nu pot să spun dacă merită sau nu, pentru că tu știi, în primul și în primul rând, pune-te de acord cu conflictul ăsta. Imaginea pe care tu ți-ai făcut-o despre persoana asta este într-adevăr realistă sau nu? Pentru că dacă tu crezi că persoana de lângă tine este o persoană egoistă, nu știu, numește cum vrei tu, cum crezi tu că o ai catalogată, da? Doar tu știi dacă mai merită sau nu. Nu trebuie să mai ții cu dinții la ceva ce poate tu nu mai vrei. Pentru că 8 de monede este cartea eforturilor. Nu trebuie să te obligi, îmi vine să spun aici, pentru cineva un mesajul ăsta, nu trebuie să te obligi să mai muncești pentru relația asta doar pentru că, nu știu, doar pentru că ați dat cu subsemnatul. Tu știi. De-aia zic că trebuie să evaluezi dacă părerea pe care ți-ai făcut-o este cu adevărat reală sau nu în legătură cu persoana asta. Și apoi iei decizia. Tu poți să rezolvi lucruri în această lună, din câte am spus la început. Da. În trecut, regina de monede. Ok, hai să vedem ce e cu ea. Roata norocului. Și pajul de monede. Aș spune că unii dintre voi în ultima perioadă, nu știu, perioada poate să fie până într-un an de zile, da, inclusiv nu până într-un an, până la un an poate să fie, o perioadă de un an în care v-ați tot învârtit într-un anume cerc. Într-un cerc vicios de dărnicie, într-un cerc vicios de dacă oferi mai mult, lucrurile se vor schimba. Dacă după aia te-ai răzgândit, lasă că mai bine oferi mai puțin și o să iasă bine. Te-ai tot învârtit între a da în exces și a da cu țărâita, ca să ne înțelegem. A fost o perioadă lungă de timp, îmi vine să spun, în care te-ai învârtit în acest cerc. Însă pare că nu s-a rezolvat nimic în viața ta. Poate că da, a fost bine cât ai dat, când ai început să nu mai dai sau să tai din
a da așa fără a cere nimic în schimb, lucrurile s-au schimbat. Meditează asupra acestui aspect, că până la urmă este o alegere, da? Fiecare dintre noi alegem în anumite momente din viața noastră, alegem să fim mai generoși, câteodată alegem să fim un pic mai zgârciți sau să mai tăiem din generozitate, da? Dar tu ai posibilitatea să evaluezi, tu ai claritate aici, cu asul de spade, tu ai claritate în suflet, ai intuiție, da? E ca și cum, ok, punem balanță. Ce ai făcut sau cum au fost lucrurile în ultimul an, de exemplu, în ceea ce te privește, în ceea ce privește generozitatea ta. Care au fost rezultatele? Pentru că dacă rezultatele sunt astea pe care le vedem acum, în luna august, în prezent, 5 de cupe, 5 de bâte, e un conflict care nu se pupă, e un conflict care nu se termină și care tu trebuie să-l vezi și care tu trebuie să-l rezolvi. Da? Poate avea legătură cu ce s-a întâmplat în trecut, bineînțeles. Alții dintre voi e posibil să vă fi zbuciumat într-un fel sau altul siguranța din toate punctele de vedere, atât materială cât și, hai să spunem, poate și sănătatea pentru unii dintre voi sau relația dintre voi și o persoană, poate fi un copil pentru unii dintre voi, însă dacă s-a zbuciumat sau s-a tulburat într-un fel sau altul, a fost pentru că, probabil, pentru unii dintre voi nu ați știut să faceți anumite schimbări la timp, adică ați oferit, hai să dăm un exemplu, persoane iubite sau copilului, nu contează. Ai dat tot ce ai avut mai bun în tine, nu știu, poate și peste cât ar fi trebuit să dai, nu cât ar fi meritat, pentru că toți merităm să zicem așa, toți merităm să fim, să primim și să fim generoși. Merităm să fim generoși, nu a sunat coerent. Însă, toți merităm, sau toți ar trebui să știm că merităm atât să primim cât și să înțelegem că trebuie să oferim, că altfel nu avem de unde să primim dacă noi nu oferim. Însă, excesul, mama răniților aici, da? Excesul de îngrijire sau de, nu știu, protecție a celorlalți în defavoarea ta, pentru că regina demonide în general se delasă pe ea, este atentă doar la ceilalți și mai puțin la ea. Excesul face ca lucrurile să se dezechilibreze, da? Și ne trezim așa, eu fac și dintr-o dată mă regăsesc că pentru mine vin numai lucruri rele înspre mine, da? Sau, nu știu, vin lucruri, nu vine ceea ce eu ofer. Și atunci nu înțeleg, am un conflict intern aici. Însă, e vorba de a medita asupra acestor comportamente ca să știi, ca să rezolvi acest conflict intern și să știi ce ai de făcut pe viitor, da? Pentru că excesele sunt foarte greșite, dragii mei. Nu e ok nici să fim generoși, să dăm tot ce avem pentru că ne golim din toate punctele de vedere, mai ales în momentul în care nu există reciprocitate, da? Și în primul rând, lipsa reciprocității este față de noi. Dacă eu ofer ca să aștept să primesc înapoi, în primul rând trebuie să îmi ofer mie ca să pot să fiu capabilă să ofer celuilalt. Da? Și atunci nu mă golesc niciodată dacă întâi mi ofer mie. Da? Da. Sunt convinsă că ați înțeles, că voi înțelegeți multe lucruri printre rânduri. În viitor, următoarele 3 luni de zile avem forța. Foarte tare. 7 de cupe, atenție la iluzii.
și spânzuratul, wow! Foarte tare această combinație, foarte, foarte, foarte tare. Începând cu luna august până în octombrie, 3 luni de zile, avem aici imaginea preluării controlului asupra instinctelor tale, asupra puterii personale, da? Asupra mentalității tale și asupra mentalității, nu, asupra viziunii, da? Și asupra, mai ales, acestei construcții mentale idealizate, iluzorii. Acum, ai timp 3 luni de zile să te recuperezi sau să te repui pe picioare, dacă vrei, din punctul de vedere al puterii personale. Însă, atenție la cei care vă regăsiți în ceea ce am spus, în acea energie de aroganță sau de egoism extrem, pe negativ, da? Tu meditează un pic. Spânzuratul este o energie care ne spune stop, oprește-te și observă-te. Dacă imaginea pe care eu am construit-o despre mine este de acea putere despre care vorbeam, eu sunt, nu știu, cea mai cea, oprește-te și meditează de ce sau cum ai reușit să construiești această imagine de rocă, da? Schimbă-ți povestea, schimbă-ți viziunea sau nu neapărat viziunea, da? Eu simt că mesajul merge mult către a renunța la acele măști despre care vorbeam, acea mască de răceală. Pentru că dacă tu ești iubire pură, da? Ai un suflet pur, curat, iubitor și nu-ți arăți această față sau fațetă iubitoare, toată lumea o să creadă despre tine că ești un, nu știu, aici am imaginea animalului, da? Ca și cum nu ai sentimente, da? Ești o persoană egoistă, rece și așa mai departe. De ce nu trebuie să te chinui să le schimbi părerea celorlalți? Tu trebuie să schimbi părerea despre de ce vreau să port în continuare această mască, când eu de fapt sunt iubire, când eu de fapt simt nevoia să transmit iubire sau să fiu iubit, da? E vorba de autocontrol asupra minții tale care te duce în confuzie în ceea ce te privește și în modul în care tu interpretezi iubirea, interpretezi relațiile, interpretezi multe lucruri probabil, da? Deci aici e vorba despre ai timp 3 luni de zile să faci munca interioară în legătură cu modul în care tu gândești despre și numai despre acea rocă în care te-ai construit, îmi vine să spun, nu transformat. Ia-ți puterea înapoi, dar puterea reală, puterea personală reală, nu aia cu mască. Ai nevoie să schimbi. Poate unii dintre voi aveți nevoie să schimbați mentalitatea în ceea ce privește modul în care alegeți. 7 de cupe este o carte de alegere. Ce alegi? Cum alegi? Cum alegi persoanele cu care, de exemplu, vrei să ai o relație? Sau cum ai ales? Cum ai ales persoana pe care o ai în viața ta în momentul de față? De ce construcția minții tale despre cealaltă persoană este așa, dacă este, da? Pentru cei care rezonați, este imaginea unei persoane egoiste, nu știu, flușturatice și ce am mai zis mai devreme. De ce? Poate că
Tu ai un criteriu în care alegi persoanele fără să le evaluezi foarte bine, fără să gândești foarte bine. Merge din instinct, să nu uităm că cartea forței este cartea instinctului primar, da? Și atunci, normal că trebuie să ajungi să meditezi asupra acestui mod în care tu alegi persoanele din viața ta. Sunt lucruri pe care trebuie să le schimbăm la noi, însă nu avem cum să le schimbăm și să le rezolvăm până când nu le facem conștiente. De aia, spânzuratul când apare, e un moment de meditație, e un moment de stop, oprește-te și hai să vedem ce facem împreună, da? Mintea și sufletul, ce pot să facă împreună? Minuni, vă zic din experiență. Mai departe, provocarea pentru voi, un alt as, wow, asul de monede, ok, hai să vedem. Deci tu ești provocat la un nou început, dragă vărsătoră, îți convine, nu-ți convine, în august pentru tine este despre noi începuturi. Cartea forța a sărit, se repetă, hai să vedem, ok, au mai sărit două cărți, ia uite. Miracolul despre care vorbeam, minunea despre care vorbeam, dragii mei. Deci, voi trebuie să țineți cont că dacă luna august vi se pare de rahat, îmi cer scuze, da? Pentru că pare așa, cam nașpa, nu este ca să vă chinuie, nu. Voi sunteți provocați să schimbați ceva. Sunteți provocați să luați atitudine și să faceți eforturi să construiți, să materializați, să faceți acel miracol sau să provocați acel miracol, să manifestați conștient, da, aici, să nu uităm, fiecare carte are foarte multe conotații, eu nu pot să o descriu o carte cu tot ceea ce ea spune, însă atunci când îmi atrage atenția ceva, trebuie să îl băgăm în context și aici avem semnul infinitului pe capul acestei persoane, da? În momentul în care noi suntem provocați să construim, asul de monede este o nouă oportunitate de a construi ceva real palpabil, poate pentru unii trebuie să vă reconstruiți relația, scăpând de acele conflicte interioare sau mentale în legătură cu persoana de lângă voi, să vă provocați acel miracol conștient, îmi vine să spun, pentru că avem infinitul, înseamnă am putere infinită de a face, de a construi, de a provoca un miracol, da? De a materializa. Însă sunt provocat să cred, sunt provocat să fac acum, să fac lucruri autentice, palpabile pentru mine, ca să construiesc relația, familia, proiectul, nu știu, nu contează. Da? Ești provocat să faci. Nu pot să spun altceva, foarte tare etalarea voastră, wow! Ești provocat să te deschizi sufletește, ești provocat să te deschizi către comunicare și rezolvarea problemelor interioare sau din trecutul tău sau cu persoanele, anumite persoane din viața ta, și ești provocat să construiești și să materializezi depunând eforturile care sunt necesare, nu neapărat eforturi infinite, ci eforturi care sunt necesare, da? Controlând fiecare pas, îmi vine mesajul pentru unii dintre voi, fiecare pas pe care trebuie să-l faci, ca și cum fă-o într-un mod conștient. Conștient și obligat, nu forțat, da? Forța, dar nu forțat, ci obligat ca să te obișnuiești cu puterea asta de materializare sau cu puterea de a provoca un miracol în viața ta. Unii dintre voi aș spune că sunteți provocați să începeți o relație nouă, nu o relație nouă dacă aveți o relație, să sunteți provocați să reîncepeți relația într-un mod, construind într-un mod conștient, da?
Iar pentru cei singuri, sunteți provocați să construiți cu adevărat o relație reală. Și aici vedem, îmi vine să spun cum se instalează un miracol în viața unora dintre voi. Da. Surpriza, regina de bâte. Ia uite că se repetă foarte multe cărți la voi. Interesant. Hai să vedem ce cu regina asta de bâte. Cinci de spade de data asta și regele de monede. Ok, avem regina de monede în această etalare, avem regele de monede. Unii dintre voi, surpriza este una de, nu știu, poate o ceartă între tine și o persoană. Poate fi partenerul de viață, poate fi... Dar atenție că poate fi vorba despre o ceartă aiurită, îmi vine să spun, sau aiurea, provocată de... îmi vine să spun de statutul, dar nu are legătură statutul, că nu vorbim de un statut, bine, nu statutul financiar, ci acel, avem doi regi. Când vorbim despre regi, da? Vorbim despre acea atitudine de orgoliu interior pe care îl avem cu toții, da? Mândria noastră. Și aici e vorba, poate să fie vorba despre un conflict, o ceartă între tine și o persoană, dar sunt certuri din mândrie, ca și cum eu ți-am făcut, tu nu ai făcut, habar n-am, chestii de genul ăsta, da? Ce să zic, orice ceartă are rolul ei. Pentru unii dintre voi poate vă certați de la bani și poate că e doar așa, nu știu, uite, eu sunt ăla care aduc bani în casă și tu ești aia care cheltuie banii. În general se întâmplă discuții, certuri de genul ăsta. Însă, ce-ar fi să ne observăm când ne certăm? Mie îmi place fraza asta și nu doar că îmi place fraza, ci îmi place să văd, nu știu, așa, cumva din exterior, detașată de ceartă. Dacă sunt și eu într-un conflict, de exemplu, cu soțul meu, îmi place să observ cumva din exterior, pentru că vărsătorii avem, bine, eu mă consider vărsător și eu pentru că am casa 1 un vărsător, avem puterea să ne detașăm și să observăm, da? Din exterior. Și e foarte amuzant să vezi, să te întrebi așa, bă, dar noi de ce ne certam de fapt? Că până la urmă, hai că poate tu aduci bani în casă și cealaltă cheltuie. Dar poate cheltuie să fie mai frumoasă, mai atractivă pentru tine. Care-i buba? Nu știu, zic. Dacă sunt conflicte de mult aici între voi, care sunt interminabile și au legătură cu alte lucruri aici, trebuie să le rezolvați. Insist. Această etalare despre asta ne vorbește. Concluzia. 8 de spade, hei, atenție, atenție cu 8 de spade. Hai să vedem. Foarte multe cărți, nu vrem atâtea. Hai să vedem de ce concluzia e 8 de spade. 2 de cupe. Și azi de monede care se repetă, dragii mei. Concluzia este că dacă tu nu ieși din această chinuială mentală, dacă tu nu ieși din acest cerc vicios și nu te centrezi pe construcția alături de persoana cu care ești, nu vei ieși din cerc. Pot să spun că te vei învârti în continuare. Dacă am văzut aici că au existat învârteli în cerc, repetitivități în trecut, am făcut, după aia n-am mai făcut, după aia vei continua. Dacă tu vrei să rezolvi cu adevărat această problemă, acest conflict cu care te întâlnești în relația ta sau în legătură cu relațiile sau cu iubirea, ar trebui să faci altceva. Ar trebui să construiești noi păreri despre ce înseamnă iubirea, ce înseamnă reciprocitatea, ce înseamnă construcția. Ideea care e? Până când tu nu
ieși din cercul vicios al minții tale despre părerile sau etichetările pe care le ai despre iubire în general sau despre persoana de lângă tine, nu contează, pare că nu se va putea construi sau reconstrui cu adevărat această relație. Sau nu vei putea construi o relație cu adevărat. Nu, aici e ca și cum spune nu, eu asta simt să-ți transmit. Spune nu cercului vicios al minții tale, care te duce de fapt mereu în același punct. Punct în care nu vezi o soluție în legătură cu partea ta sentimentală, partea ta, nu știu, de relații. Da? Acum, vreau să specific ceva. Dacă tu, de exemplu, sau mă rog, unii dintre voi, poate puțin, mi-aș dori să fie puțin, dacă unii dintre voi aveți conflicte reale cu partenerul de viață, nu am diavolul aici, nu am alte cărți care să-mi arate o certă toxicitate. Da, pot să spun că dacă ar fi să vorbim despre toxicitate, aș putea să spun că aici vorbim despre, de ce nu, poate lupte de putere între voi, lupte de orgolii, de mândrie, da, amândoi suntem aici și pietre tari, că poșnici, unul nu lasă unul de la el. Asta este pentru că avem, da, avem energii de putere, energii de ego-uri, da? Și dacă aveți această problemă cu partenerul de viață și există această toxicitate, tu evaluează-te pe tine întâi. Tu nu încerca să rezolvi problema din exterior. Tu trebuie să rezolvi propriul conflict interior. Dacă părerea ta despre această persoană este că este egoistă sau este nu știu cum zici tu despre ea, da? Cercul vicios al minții tale. Și că tu ești o persoană generoasă, faci, însă eu văd aici, da, pentru că avem într-adevăr generozitate și avem într-adevăr egoism. În momentul în care este real, este cu adevărat real, e clar că tu trebuie să înveți să faci ceva. Ori ești din relația asta, cu toate că în mintea ta subconștientă pare că doctrina nu te lasă să, nu știu, sau nu neapărat doctrina, nu știu, uite așa ai tu părerea ta, băi, dacă m-am însurat, dacă m-am măritat, asta e, nu o să rudone relația. Ciudat pentru un vărsător, însă poate exista. Dacă tu știi că relația ta este toxică și că nu mai are soluții, domne, relația asta, da? Că n-am cu cine, că toată ziua stăm și ne bălăcărim și ne așa, este clar că n-ai de ales decât să rezolvi situația. Cum se rezolvă situația? Se desparte lumea și fiecare pe drumul lui. Da? Nu are sens să o lângâni, despre asta vorbim, da? Pentru că aici se vede imaginea acestei relații care poate nu există o soluție de reconstrucție, pentru că nu există de ambele părți, nu există bunăvoință de ambele părți. Și așa cum spun în alte etalări, când nu ai cu cine, nu ai cu cine, indiferent că poate tu simți că este sufletul tău pereche sau cum îl numești tu. Când vezi că nu ai soluție și nu ai cu cine, nu-ți rămâne altceva decât să ai liberul arbitru să alegi. Îmi e bine să mai încerc o dată cu persoana asta sau nu. De-aia trebuie aici neapărat, aș spune, să preiei controlul asupra poveștii. Povestea poate să fie una iluzorie în sensul celălalt pentru unii dintre voi, în care să ziceți, hai, lasă că mai dau o șansă, hai că... Depinde, eu aici nu vorbim de o etalare personală, eu habar n-am despre cine vorbim aici. Dar cam asta e ideea, da? Deci unde nu există soluții, că nu ai cu cine, nu ai ce să mai cauți în acea relație, însă pentru cei care poate e greșită părerea ta despre persoana asta și nu este cu adevărat egoistă, și aici vorbim doar despre două pietre tari, amândoi, aveți toate șansele
să vă reparați, recuperați, începeți relația, să o reconstruiți, însă trebuie să, în ciuda fricii, trebuie să învățați să faceți un pas. Da? Optul de spade este cartea în care noi ne simțim, hai să spunem, neîncrezători sau neputincioși. Însă, această persoană este legată la ochi, într-adevăr, însă nu e legată la picioare. Da? Acele spade nu e legată la picioare, nu e legată la mâini, la nimic decât la ochi. Da? În această fotografie, cel puțin, are mâinile aici sub barbă, nu se văd legate. Da? Deci e ca și cum nu te ține nimeni legat acolo, în acest blocaj mental pe care îl ai, poți să faci un pas și să scoți o sabie de aici și să ieși. Da? Chiar dacă ți-e frică și chiar dacă tu poate, pentru tine, nu mai vezi soluție. Depinde de care este aici situația cu voi. Eu de-aia mereu dau mai multe variante. Cam asta e, dragii mei, foarte frumoasă povestea, mie îmi place foarte tare ce văd aici. Important este să, probabil că o să aveți nevoie să ascultați de mai multe ori ca să puteți să rămâneți cu mesajele bine registrate, da? Să puteți să rezolvați, pentru că e o lună în care e nevoie să se rezolve și să se înceapă, să se dea o nouă oportunitate, să se înceapă ceva, să se înceapă construcția sau reconstrucția în viața voastră. Nu mai am altceva, dragii mei. Fantastic! Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!